Știați că cea mai veche așezare locuită în continuu din Europa este în Bulgaria. Aceasta este Plovdiv, locul unde ne aflăm noi acum. Am pornit ieri în Bulgaria într-o călătorie și vom vizita 3 localități. Una dintre acestea este Plovdiv, fiind cea mai veche așezare locuită din Europa. Este și un loc încărcat de istorie. Am ajuns în zona centrală a Plovdivului. Am ajuns la unul din obiectivele pe care le vom vizita în Plovdiv, și anume stadionul antic Filipopolis. Se observă cum se întrepătrunde vechiul și noul și de asemenea se întrepătrund diferite culturi. În spate de meu este o geamie, iar peste stadion a fost construit noul oraș Plovdiv. Stadionul antic a fost construit în timpul împăratului Hadrian în secolul II și avea o capacitate de aproape 30.000 de locuri. Stadionul roman se vizitează gratuit. Am fost la cinema 3D în care ne-a fost prezentată istoria stadionului roman din Plovdiv. Am aflat că acesta a fost descoperit absolut întâmplător în anul 2010, de când se făceau lucrări de excavare în oraș, a fost descoperit și acest stadion. Cu privire la stadion, acesta avea o lungime de 240 de metri și o lățime de 50 de metri, având 14 rânduri. Revin la stadionul antic și cinemaul său 3D și vreau să spun că am plătit 6 leva de persoană, dar am aflat o parte importantă a istoriei stadionului. În prezent, Plovdiv este a doua localitate ca mărime din Bulgaria, după capitala Sofia. Plovdiv a fost capitală europeană culturală în anul 2019. Plovdiv este cunoscut ca orașul celor 7 colini al Bulgariei, pe o colină reprezentativă, se numește Sahat Tepe. O priveliște foarte frumoasă de aici, de sus. Suntem în apropierea turnului cu ceas. Turnul cu ceas de la Plovdiv este unul din primele astfel de turnuri din
Balcani. Inițial a fost construit din lemn, dar în secolul XIX a luat foc și a fost reconstruit. Acesta este turnul cu ceas din Plovdiv. Numele Sahat Tepe provine din limba turcă, însemnând dealul ceasului. Și pentru că denumirea de dealul turnului să fie completă, aici este amplasat și turnul televiziunii din Plovdiv. Ceea ce se vede în depărtare este monumentul Red Army, pe care sper că îl vom vizita. Acum vom intra în orașul vechi, Plovdiv. Am acordat și puțin ajutor unei localnici și mergem la Teatrul Antic. Suntem în Teatrul Antic. În prezent aici se țin și spectacole, după câte observ. Am mai văzut o altfel de construcție în Ohrid. Macedonia de Nord. Vom coborî puțin în acest teatru antic. Scările sunt destul de abrupte. Nu chiar așa. Așa se simțeau în antichitate persoanele care participau la spectacolele din acest teatru antic. Încerc să retrăiesc puțin atmosfera, dar e aproape imposibil. Întrucât afară este foarte cald, unul din dispozitive de neretrage s-a încălzit excesiv și am apelat la un alt dispozitiv de înregistrare. Teatrul roman a fost construit probabil în secolul I, în perioada lui Domitian. Urca puțin și pe scenă. În acest loc puteau participa la spectacole circa 5-7 mii de persoane. Turnul televiziunii, turnul cu ceas și monumentul Red Army. Privite de aici, de sus, din Teatrul Antic din Plovdiv. Am vizitat o biserică. Arhitectura este cea tipic balcanică, dar îmi place modul în care este vopsită în albastru în partea superioară. Trebuie să și mâncăm, am comandat ceva mâncare tradițională. Cavarna pare să se numește, coaste de porc cu cartofi. Să vedem cum este. Am mâncat, am plătit
36 de leva. Nu e mult. Mâncarea a fost bună. Și ne continuăm plimbarea prin Plovdiv. Suntem în centrul vechi al Plovdivului. Plovdivul a fost sub dominație bizantină și acesta este motivul pentru care sunt foarte multe biserici ortodoxe. Plovdivul a fost un important centru cultural și comercial. Primele așezări ale Plovdivului se dobesc a fi trace, dar ulterior se află sub Imperiul Bizantin, Imperiul Roman inițial, Imperiul Bizantin și Imperiul Otoman. Toate aceste culturi și-au pus asupra Plovdivului amprenta într-o oarecare măsură. Ne-am reîntors în zona pietonală a Plovdivului. Am ajuns la o fântână arteziană. Observăm cum aici la Plovdiv vechiul se întrepătrunde cu noul. Liniștit și frumos în același timp. Aici la Plovdiv. Suntem în parcul Tisar Simeon din Plovdiv. Un parc în care sunt destul de multe fântâni arteziene. Am observat aici la Plovdiv lucruri pe care nu prea am mai întâlnit în România, sunt existența țâșnitoarelor. Aceasta este una din țâșnitoarele de care vorbeam. Și am ajuns la fântâna muzicală. Un alt obiectiv din Plovdiv este această fântână arteziană. Și ne vom îndrepta spre monumentul Armatei Roșii Alioșa, aflat pe o altă colină. Acesta este monumentul lui Filip Cedonski. Filip a dat unul din numele pe care în trecut le-a avut Plovdivul. Fiind aici jos, trebuie să ajungem undeva acolo. Mergând spre monument, am dat de o altă fântână arteziană foarte frumoasă. Am urcat pe două din colinele Plovdivului. Acum vom urca și pe a treia colină. Acesta cred că este cel mai înalt deal din Plovdiv. Puțin mai obositor. Monumentul spre care ne îndreptăm este înălțat în cinstea soldaților sovietici morți în
cel de-al doilea război mondial. Are înălțimea de 11 metri, pe un piedestal de granit de 6 metri. În realitate a fost decât un element de propagandă sovietică și din câte se pare, în Bulgaria nu au murit decât 30 de soldați sovietici. După căderea comunismului, în 1989 și ulterior în 1996, autoritățile de la Sofia au încercat să dărâme acest monument, dar au fost împiedicați. În 1989, monumentul a fost păzit chiar și cu armă. Statuia Alioșa se vede aproape din tot Plovdivul. Statuia este construită din beton armat. Diferență de nivel destul de mare de la baza dealului până la acest monument. Cu puțin efort aproape am ajuns. De aici de sus se vede cât de mare este a doua localitate din Bulgaria ca mărime, Plovdiv. Fortul a meritat. Priveliștea este foarte frumoasă. Ciudat este că oamenii depun flori. Locul este supravegheat și video. După ce am vizitat principalele obiective din Plovdiv, ne îndreptăm spre locul de cazare pe niște străduțe pavate cu piatră cubică. Nu am avut probleme cu locul de parcare. Mașina am lăsat-o la locul în care am fost cazați. De fiecare dată când mergem în străinătate, mergem și prin cartiere nefrecventate de turiști. Așa ne dăm seama de adevăratele locuri. Am ajuns și la blocul în care suntem cazați. Punem la revedere Plovdiv și ne îndreptăm spre Sofia.